Bună, dragilor! Sunt Andra Mihaela și am revenit cu un nou capitol din cartea Ușa secretă către succes, scrisă de Florence Scovel Shinn. Știu că l-așteptați, abia astăzi am reușit să-l înregistrez, capitolul 6, intitulat Răspântia. Înainte însă de a începe, nu uitați să apăsați butonul de subscribe dacă n-ați făcut-o încă, să dați share și like la final dacă v-a plăcut și, bineînțeles, vă aștept și pe grupul privat Îndrăznește să crezi, tehnicile lui Neville Goddard și ale altor mistici, pe care îl găsiți pe Facebook. Să începem! Capitolul 6. Răspântia. Alegeți-vă acum cui veți sluji. Ni se spune în Iosua Navi 24:15. În fiecare zi trebuie să facem alegeri. Suntem la o răspântie. Să fac asta sau să fac aia? Să mă duc sau să nu mă duc? Mulți oameni nu știu ce să facă. Aleargă încoace și încolo, lăsându-i pe alții să ia decizii în locul lor, după care regretă că au urmat sfatul acestora. Există oameni care cântăresc cu atenție lucrurile. Ei măsoară și cântăresc situația ca atunci când sunt la cumpărături, după care se miră că n-au obținut ce și-au dorit. Și mai există o categorie de oameni care urmează calea magică a intuiției și care se trezesc cât ai clipi pe pământul făgăduinței. Intuiția este o facultate spirituală superioară minții raționale, dar pe calea aceasta se află toate lucrurile pe care ți le dorești sau de care ai nevoie. În cartea mea, Jocul vieții și cum să-l joci, dau multe exemple de succese obținute prin folosirea acestei facultăți minunate. Mai spun de asemenea că rugăciunea înseamnă să-i vorbești lui Dumnezeu, iar intuiția înseamnă să-ți vorbească Dumnezeu ție. Așadar, alege acum cum să urmezi calea magică a intuiției. În cadrul cursurilor mele, le spun oamenilor cum să-și cultive intuiția. Pentru majoritatea oamenilor, aceasta este o facultate care rămâne în stare latentă. Așa că spunem, trezește-te tu, cel care dormi. Trezește-te să percepi indiciile pe care le primești. Trezește-te să afli divinitatea din tine. Claude Bragdon spunea, a trăi intuitiv înseamnă a trăi quadridimensional. Acum e necesar să iei o decizie. Te afli la o răspântie. Cere un indiciu clar și îl vei primi. În cartea lui Iosua Navi găsim multe întâmplări care pot fi interpretate metafizic. După moartea lui Moise, porunca divină a venit la Iosua. Scoală dar și treci Iordanul, tu și tot poporul acesta, în țara pe care o voi da fiilor lui Israel. Tot locul pe care vor călca tălpile picioarelor voastre, îl voi da vouă. Picioarele simbolizează înțelegerea. Așadar, în sens metafizic, se traduce prin tot ceea ce înțelegem stă sub noi în conștiință, iar ceea ce e înrădăcinat acolo nu ne va putea fi luat vreodată. Căci Biblia spune, nimeni nu se va putea împotrivi ție în toate zilele vieții tale. Nu mă voi depărta de tine și nu te voi părăsi. Fii dar tare și foarte curajos ca să păzești și să împlinești toată legea pe care ți-a încredințat-o Moise, robul meu. Să nu te abați de la ea, nici la dreapta, nici la stânga, ca să pricepi toate câte ai de făcut. Așadar, aflăm că avem succes atunci când suntem tari și foarte curajoși în păzirea legii spirituale. Suntem iarăși la răspântie. Necesitatea de a alege. Alegeți-vă acum cui veți sluji, intelectului sau îndrumării divine. Un bărbat foarte cunoscut, care a devenit un om influent în lumea financiară, îi spunea unui prieten, eu îmi urmez mereu intuiția și sunt întruchiparea norocului. Inspirația, care este de fapt îndrumare divină, reprezintă cel mai important lucru în viață.
Oamenii vin la întâlnirile într-un adevăr pentru inspirație. Cuvântul potrivit, cred eu, va duce la declanșarea activității divine în cadrul afacerilor. O femeie a venit la mine cu o situație delicată legată de afacerile ei. I-am spus: lasă situația în mâinile Domnului. Afirmația a avut ecou în mintea ei și a preluat-o. Lasă acum situația în mâinile Domnului. În scurt timp a dat spre închiriere o casă pe care nu reușea să o închirieze de multă vreme. Lasă fiecare situație în mâinile Domnului, căci atunci când încerci tu, nu vei reuși. În cadrul cursurilor mele sunt adesea întrebată: cum las totul în mâinile lui Dumnezeu și la ce te referi atunci când spui că n-ar trebui să o fac eu? Tu manevrezi situația cu judecata. Judecata îți va spune: sunt vremuri grele, nu se întâmplă nimic pe piața imobiliarelor. Nu te aștepta la mare lucru până în toamna lui 1958. În cazul legii spirituale nu există decât acum. Înainte de a chema, ți se răspunde, căci timpul și spațiul sunt doar un vis, iar binecuvântarea ta e deja acolo, așteptând să o descătușezi prin credință și cuvânt. Alegeți-vă acum cui veți sluji, fricii sau credinței. În fiecare act declanșat de frică se află germenele propriei înfrângeri. E nevoie de multă tărie și de mult curaj pentru a te încrede în Dumnezeu. Adeseori ne încredem în El în privința lucrurilor mărunte, dar când vine vorba de o situație importantă, simțim că ar fi mai bine să ne ocupăm noi înșine de ea. Atunci vin înfrângerea și eșecul. Următorul fragment dintr-o scrisoare pe care am primit-o de la o femeie din Occident arată cum se poate schimba o situație cât ai clipi. Am avut plăcerea să citesc cartea ta minunată, Jocul vieții și cum să-l joci. Am 4 băieți, de 10, 13, 15 și 17 ani, și m-am gândit ce bine că au șansa să afle la vârsta lor fragedă lucrurile cuprinse în ea și să dobândească ceea ce este al lor prin drept divin. Doamna care mi-a împrumutat exemplarul ei mi-a mai dat să citesc și alte cărți, dar pe aceasta n-am mai putut să o las din mână. După ce am citit-o, mi-am dat seama că încercam să trăiesc divin, dar nu înțelegeam legea. Alminteri, aș fi fost mult mai avansată. La început, mi s-a părut destul de greu să-mi găsesc un loc de muncă, după atâția ani în care fusesem doar mamă. Dar am rostit afirmația aceasta: Dumnezeu croiește o cale acolo unde nu există nicio cale, iar El a făcut asta pentru mine. Sunt recunoscătoare pentru slujba mea și zâmbesc atunci când oamenii mă întreabă: cum reușești să crești 4 copii, să te ocupi de casă, după ce ai fost de atâtea ori internată în spital și ai suferit operații dificile, fără să ai pe cineva aproape? Am în cartea mea acea afirmație: Dumnezeu croiește o cale acolo unde nu există nicio cale. Dumnezeu a croit un drum pentru ea atunci când toate prietenele ei spuneau că nu e cu putință. Omul de rând îți va spune că aproape nimic nu e cu putință. Am avut un exemplu în acest sens chiar zilele trecute. Am găsit într-un magazin un aparat de făcut cafea, mic, adorabil, din argint. L-am arătat entuziasmată câtorva prietene, iar una dintre ele mi-a spus: n-o să meargă. Cealaltă a zis: dacă ar fi fost al meu, l-aș fi aruncat. Am rămas fermă pe poziții și le-am spus că sigur o să meargă și chiar a mers. Prietenele mele erau exemplul tipic al omului de rând care spune: nu se poate.
toate ideile mărețe întâmpină opoziție. Nu-i lăsa pe ceilalți să-ți clatine barca. Urmează calea înțelepciunii și a înțelegerii și să nu te abazi de la ea nici la dreapta, nici la stânga, ca să pricepi toate cele pe care le ai de făcut. În versetul al 13-lea al capitolului 24 din Iosua, există o afirmație remarcabilă. Și v-am dat țara cu care nu v-ați ostenit și cetățile pe care nu le-ați zidit și trăiți în ele. Din viile și din grădinile de măslin pe care nu le-ați sădit, iată, mâncați roade. Aceasta arată că omul nu poate dobândi prin trudă nimic. Binecuvântările vin la el ca daruri. Daruri, ca să nu se laude nimeni. Odată ce am realizat mental bogăția, primim darul bogăției. Odată ce am realizat mental succesul, primim darul succesului, căci succesul și belșugul sunt stări de spirit. Căci Domnul este Dumnezeul nostru. El ne-a scos pe noi și pe părinții noștri din țara Egiptului, din casa robiei. Țara Egiptului simbolizează întunericul, casa robiei, unde omul e sclavul îndoielilor și al fricilor și al credinței în lipsuri și limitări, ca rezultat al faptului de a fi ales calea greșită la răspântie. Nenorocirile vin din cauză că nu rămânem credincioși lucrurilor pe care Spiritul ni le-a revelat prin intuiție. Toate lucrurile mărețe au fost realizate de oameni care au ținut cu dinții de ideile lor mărețe. Lui Henry Ford i-a fost foarte greu să găsească banii necesari când i-a venit ideea fabricării mașinii. Prietenii lui considerau că e o idee nebunească. Tatăl său i-a zis cu lacrimi în ochi: „Henry, de ce renunți la o slujbă bună, plătită cu $25 pe săptămână, ca să alergi după cai verzi pe pereți?” Dar nimeni nu i-a putut zdruncina credința lui Henry Ford. Așadar, pentru a putea ieși din ținutul Egiptului, din ținutul robiei, trebuie să luăm deciziile corecte. Urmează calea cea bună atunci când te afli la răspântie. Fii dar tare și foarte curajos, ca să păzești și să împlinești toată legea pe care ți-a încredințat-o Moise, robul meu. Să nu te abați de la ea, nici la dreapta, nici la stânga, ca să pricepi toate câte le ai de făcut. Așadar, când ajungem la răspântie, să urmăm fără frică vocea intuiției. În Biblie îi se spune glasul sau cuvântul. Și urechile tale vor auzi cuvântul celor ce te călăuzesc pe tine zicând: „Iată calea, mergeți pe ea.” Pe calea aceasta se află binele deja pregătit pentru tine. Vei găsi țara cu care nu v-ați ostenit și cetățile pe care nu le-ați zidit și trăiți în ele. Din viile și din grădinile de măslin pe care nu le-ați sădit, iată, mâncați roade. Sunt dirijat divin, urmez calea cea bună la răspântie. Dumnezeu croiește o cale acolo unde nu există nicio cale. Dragilor, acesta a fost capitolul 6 din cartea lui Florence Covâlșin, capitol intitulat Răspântia. Înainte de a încheia acest filmuleț, aș vrea să vă reamintesc importanța credinței. Sunt foarte multe persoane care îmi scriu în ultima vreme și, deși nu pot să le răspund foarte repede pentru că am un program extrem de încărcat, dar voi răspunde tuturor cu siguranță, mai devreme sau mai târziu. Cei care mi-au scris au diverse
dorințe, probleme, întrebări, nelămuriri. Este un capitol foarte bun pentru cei care nu-și găsesc un loc de muncă. Florence Scovel Shinn explică foarte bine cum să treci peste această limitare mentală, pentru că noi ne punem aceste bariere. Noi considerăm că nu găsim de muncă, că nu mai avem vârsta necesară, că piața nu cere, că nu sunt oferte în acest moment. Încercați să dărâmați aceste limitări, aceste bariere, pentru că orice este posibil. Orice este posibil pe lumea asta și nu sunt doar vorbe în vânt. Viața se poate schimba într-o secundă și cu toții am experimentat aceste schimbări chiar și înainte de a fi conștienți de puterea noastră mentală. Lucrurile se schimbă de la o secundă la alta, de la un minut la altul. Drept urmare, nefiind ceva permanent, de ce suntem înclinați și suntem foarte siguri, noi, ca oameni, de faptul că lucrurile se pot schimba în rău de la o secundă la alta? Dar de ce nu putem să spunem că lucrurile se pot schimba în bine de la o secundă la alta? Așa cum am mai spus în alte filmulețe, frica constituie un motor mult mai puternic în interiorul nostru, motiv pentru care, de cele mai multe ori, fără să fim conștienți, manifestăm lucrurile negative mult mai repede decât le manifestăm pe cele pozitive. Tocmai pentru că dăm însemnătate gândurilor negative, credem că ele se pot întâmpla, ni se par mult mai plauzibile decât lucrurile bune. Iar aici vorbim de un mindset, vorbim de un mod în care ne-am programat gândirea. Trebuie să schimbăm această gândire. Și chiar dacă circumstanțele la momentul actual par să nu fie favorabile, întotdeauna să vă gândiți că tot ceea ce se întâmplă pentru ca voi să ajungeți sau noi să ajungem la obiectivul nostru final. Așa cum spune și Florence Scovel Shinn în acest capitol, Ford a trebuit să renunțe la jobul lui pentru a-și urma visul. Poate unii dintre noi nu avem curajul să ne urmăm visul și să renunțăm la un job, pentru că viața este grea, cheltuielile sunt multe și poate nu putem să luăm noi decizia din proprie inițiativă. Au fost foarte multe cazuri de oameni care, manifestând un job mai bine plătit sau îndeplinirea dorinței în sfera profesională, poate a unui business, poate al crearea unei companii, și-au pierdut locul de muncă. Și primul lor gând a fost: de ce mi se întâmplă tocmai mie asta? Eu manifest succesul, manifest să fiu primul în acel domeniu și, drept răsplată, sunt concediat de la actualul loc de muncă? Ei bine, ne povestește și Neville la un moment dat că atunci când a fost dat afară, bineînțeles s-a supărat și a considerat-o ca pe a considerat acest eveniment ca pe un eșec. Și cu toate astea, dacă nu ar fi fost concediat atunci, nu ar fi reușit să-și schimbe domeniul, care nu era cel pe care și-l dorea. Așa s-a întâmplat cu mulți. Au fost nevoiți, pentru că au rămas fără loc de muncă, să își întindă antenele mai mult. Pentru că, vedeți, și intuiția aceasta
lucrează și lucrează foarte bine, dar de multe ori suntem mult prea comozi pentru a schimba ceva în viața noastră. Așa încât ascultați-vă intuiția, încercați să vă gândiți că fiecare lucru din viața voastră este doar un pas înainte înspre îndeplinirea obiectivului final. Dărâmați aceste bariere pe care vi le-ați pus singuri. Poate nu singuri, poate societatea, poate prietenii, pentru că voi ajunge și la al doilea punct, care sunt prietenii și sfaturile prietenilor și a celor din jur. Există situații în care vârsta chiar este, de fapt, întotdeauna vârsta este doar un număr. Există locuri de muncă unde o persoană, indiferent de vârsta ei, poate rezolva ceea ce nu pot cei tineri. Nu vă gândiți că sunteți prea bătrâni pentru a mai avea un job. Nu vă gândiți că acele persoane, da, angajatorii caută doar forță de muncă tânără. Gândiți-vă la ceea ce aveți voi de oferit. Și de multe ori, experiența, cunoștințele pot să-i facă pe angajatori să vadă valoarea acelei persoane. Mă întorc la prieteni, la sfaturi. Cu toții simțim nevoia de a fi validați de cei din jur. Sigur că ne place de fiecare dată când reușim să fim lăudați, să fim valorizați. Avem nevoie, totuși, înainte de a reuși, atunci când mergem pe un drum, de încurajările lor, de suportul lor necondiționat. Din păcate, oamenii din jurul nostru gândesc rațional, dacă nu mi-aș permite să spun chiar prea rațional. Foarte mulți dintre aceștia analizează totul la sânge, pun răul înainte, văd toate riscurile și atunci, de cele mai multe ori, nu avem acest sprijin. Nu spun că sfaturile oamenilor nu sunt importante, pentru că altfel poate nu le-am mai căuta. Dar cred că trebuie să mergem dincolo de ceea ce ne sfătuiesc ceilalți și trebuie, așa cum spune Florence Covălșin, să ne lăsăm ghidați de intuiție, de feeling-ul nostru, de ceea ce credem noi cu adevărat. Și eu cred că atunci când faci ceva cu pasiune, când întreprinzi o acțiune, deci nu vorbesc acum doar în sfera financiară, de business, vorbesc chiar și pe plan relațional. Dacă tu pui pasiune în ceea ce faci, dacă tu pui pasiune în ceea ce trăiești alături de o persoană, dacă tu știi cu adevărat ce vrei și crezi în proiectul tău, crezi în acțiunile tale, nu te lăsa influențat și încearcă să nu mai trăiești doar din sfaturile celorlalți, nu mai lua decizii doar pentru că ceilalți spun cum să faci, ci încearcă să faci lucrurile așa cum crezi tu că sunt mai bine, ascultându-ți vocea interioară, pentru că oamenii, și nu e vina lor, repet, încearcă să-ți dea un sfat sincer, dar nefiind implicați emoțional în acel proiect, nefiind implicați în acțiunile pe care tu le întreprinzi, nu știu dacă pot să dea cel mai bun ajutor prin sfaturile lor. Încearcă. Mergi pe intuiție dacă tu crezi că lucrurile vor decurge bine, dacă tu crezi în șansa ta, dacă tu vrei să reușești și știi că ceea ce faci bine, muncește, fă ceea ce îți spune intuiția, fă acel lucru dacă ești inspirat,
uh, și vei vedea că încet, încet succesul vine și părerile prietenilor, ale celor din jur se schimbă. Și chiar dacă poate n-ai simțit suportul lor, n-ai simțit că sunt alături, nu te mâhni și vor fi alături de tine când vei reuși. Ba chiar vor uita ceea ce te-au sfătuit. Și de cele mai multe ori vor spune, știam că vei reuși. Am avut încredere în abilitățile tale. Așadar, sfatul meu, atunci când vrem să facem un lucru bun pentru viața noastră, fie că vorbim de planul sentimental, al carierei, financiar și așa mai departe, al schimbărilor, să mergem pe drumul nostru, să acționăm în scopul dorinței noastre și dacă oamenii din jur nu sunt prea convinși de ratele de reușită, să încercăm să evităm aceste subiecte, să încercăm să nu mai punem atâta presiune pe ei până la urmă, pentru că e clar, dacă ei nu cred în noi, asta nu înseamnă că noi nu credem în noi. Dacă ei nu cred în reușita acelui lucru, nu înseamnă că noi nu credem. Important este ce crezi tu ca persoană individuală și să acționezi în acest sens. Pe de altă parte, dacă sunteți genul de persoană care chiar are nevoie de validarea celor din jur și care chiar și-ar dori să audă cum oamenii îi spun că au încredere în abilitățile lui sau ei, atunci încercați să-i vedeți diferit. Încercați să auziți ce doriți dumneavoastră de la ei. Dacă un prieten spune că nu crede că vei reuși sau că nu e o idee bună, cel mai bine ar fi să îl auzi spunând, sunt sigur că vei reuși. Am încredere deplină în tine. E o idee foarte bună. Jucați-vă cu imaginația, jucați-vă cu sunetele, ascultați și auziți ceea ce doriți dumneavoastră să auziți. Și imaginați-vă că prietenii sunt alături de voi, prietenii, familia, și că au încredere deplină în ceea ce vă doriți. Și o să vedeți că încet, încet lucrurile se schimbă și că acești prieteni încep să vadă potențialul acelui business, acelei relații și așa mai departe. Și bineînțeles, lecția cea mai importantă predată de Neville, nimeni și nimic de schimbat în afară de sine. Munciți cu dumneavoastră, credeți în visurile dumneavoastră, încercați să nu vă lăsați influențați de circumstanțele exterioare și veți vedea cum realitatea exterioară vă va arăta dovezile schimbării dumneavoastră. Dragilor, cam asta a fost. Îmi doream să fac această paranteză pentru că sunt multe întrebări și vă aștept la următorul filmuleț, următorul capitol din această carte este capitolul 7, intitulat Marea ta roșie. Vă aștept și la acest filmuleț. Până data viitoare însă, să avem cu toții pace în suflet.